ține pentru Bozan. Care încearcă la această categorie să treacă de reprezentantul Chinei Wang Jiguo. Pe un alt site am găsit că Bozan are 21 de partide, dintre care 18 victorii, dar este un site al clubului austriac pentru care luptă. Probabil că unele nu sunt luate în calcul de federația care organizează această gală. Start așadar în cel de-al cincilea meci. Gale Golden Fighter de la Timișoara. Bozan atacă cu un low kick. Bună și dreapta asta, aruncată cu destul de mare viteză. Se apără la acel low kick aruncat de adversar. Bine și aici, cu brațul drept. Dă la o parte piciorul, lovitura aceea de picior, dar aici este cerat cu dreptul și o serie de lovituri puternice aruncate de Wang Jiguo. De Yang Kunshan, mă scuzați. Kunshan forțează o lovitură de genunchi, adversarul stă în gardă. Pune multă forță pe aceste lovituri în deschiderea meciului, o lovitură de înaltă, aruncată de Bozan, care și el stă bine împachetat acolo în gardă. Încercarea de uppercut de dreapta, ce n-a trecut de gardă adversarului. Ce schimb bun, cu o dreaptă aruncată bine acolo. Ultima lovitură a contat parcă cel mai mult din acest schimb. Chinezul se aruncă și el pe lovitură. Românul a arătat că îl poate surprinde. High kick. Încercare de lovitură cu genunchi, dar bine parată cu cotul drept de adversar, ce încearcă să lovească la corp, apoi croșeu de stânga larg. Contra pentru cei doi. Lovitură de picior în blocaj, apoi un clinch, pe care Atodire se îl rupe imediat. Un arbitru pe fază, un arbitru foarte atent. Bună dreapta asta aruncată de Bozan. Sperăm că va avea continuare și nu se va mulțumi cu aceste lovituri singulare. Excelentă dreapta. Croșeu, destul de bine. Contre dure ale celor doi. Alunecă aici chinezul. Nu e nimic grav, doar că a părut el mai surprins decât tot ceea ce se întâmplase până atunci. Iată, croșeu bun de dreapta. Bozan are lovituri, o gardă frumoasă. Și până la urmă un stil frumos de luptă, un adversar pe măsură, un meci echilibrat. Multe lovituri clare. Românul bine împachetat aici, o lovitură înaltă de picior care produce ceva daune acolo.
start în această repriză, din nou o încercare de combinație bună. Bozan încearcă să evite lovitura adversarului, dar are mai mereu o replică bine, bine pregătită. Combinația chinezului, apoi o lovitură joasă de picior. Oh, bun cu bercutul acela de dreapta și l-a prins pe adversar pe pas înainte, cu atât mai greu de dus lovitura, de recepționat. O lovitură joasă acolo. O mică pauză, dar lupta merge mai departe. Excelentă stânga cea aruncată cu mare viteză. Chinezul o recepționează mai mereu în plin și iată croșeul. Foarte bine, foarte bine aruncată lovitura. Are explozie pe lovitură și pare un pic mai rapid decât adversarul la cele conte. Când Abilovesc o dată ubercut de dreapta, croșeul de stânga, bine aruncate de Gabriel Bozan. Bună eschiva asta cu scădere de nivel. Hai să vedem lovitura. Stânga intră mereu pe începutul acțiunii. Chinezul nu face niciun fel să o evite. Hai să vedem dacă cumva a fost deschisă arcada. Se pare că un pic acolo. Sau la nas. Merge mai departe. Iată, upper cu de dreapta, croșeu de stânga. O nouă combinație frumoasă. Prea static chinezul și prea fără mișcări din trunchi, fără mișcări din cap. În această repriză a încasat cam tot ce aruncă Bozan acolo, ce cu mai mult curaj dă drumul și la lovituri de picior uppercutul cu care își deschide foarte bine acțiunile. Hai să vedem mai departe. Foarte bine, dreapta cea aruncată după o stângă. Bozan stă în fața adversarului, uppercutul dublat de lovituri, parcă încetinit teribil de aceste acțiuni, chinezul lovit puternic, foarte frumos stilul lui Bozan, care în această repriză a dominat ostilitățile. Da, repriză excelentă pentru reprezentantul nostru. Prima repriză. Îndrăznesc să spun că după primele două runde Gabriel Bozan stă mai bine decât adversarul. Start în ultima repriză. A părut o țintă destul de ușoară chinezul. Asta și pentru că Bozan stăpânește bine tehnica multor lovituri. Și a găsit ușor calea către capul adversarului. O serie de uppercuturi, lovituri la corp în alte situații, apoi completat foarte bine cu croșeul de stânga. De asemenea, și la loviturile de picioare, Bozan a arătat multe lucruri frumoase. Practic o dispută în care, cel puțin în repriza a doua, și-a dominat bine, bine adversarul. Hai să vedem dacă va forța și în această rundă, cam joasă lovitura asta. Chinezul recepționează pumn după pumn și dă semne de slăbiciune de care Bozan profită.
Pare sigur de el, românul, lasă și brațele jos. Bun, lovitura asta de genunchi, care practic și-a zguduit adversarul. Chinezul are mari probleme și arbitrul încearcă să îi oferă o mică gaz. E șters de sânge pe față, suportă, duce greu loviturile, mai ales că lucrurile au mers bine pentru român și în această rundă a treia. Excelent, croșeu de stânga, urmat de croșeu de dreapta. Și încă o dată directă care intră mai mereu prin garda luptătorului chinez. Iată încă o dată ce viteză de reacție pe această directă și lovitură joasă de picior. Croșeu de stânga. Și încă o dată croșeu de dreapta, chinezul fără replică în aceste momente în care Bozan domine lupta într-un stil frumos până la urmă. Din nou se întrerupe această dispută. Bozan caută camera de luat vederi, fiind din ce în ce mai sigur că lucrurile se vor termina repede și bine pentru el. Una peste alta, ne-a arătat un stil plăcut de luptă, alternând loviturile de picior cu cele de braț, alternând combinațiile, plecând de multe ori cu uppercut-uri, cu brațul din față și terminând cu un croșeu de stânga, aș spune, super spectaculos. Și are un adversar destul de solid, destul de puternic, dar un pic prea static și fără eschive pe lovituri. Bozan practic și-a țintuit adversarul acolo și a reușit să se ducă lupta în direcția dorită. Da, frumoase combinații de neoprit parcă românul, în ciuda acestui tampon a primit în piept, dar tot încearcă să rămână el cu ultima lovitură. A fost o luptă bună pentru reprezentantul nostru și Gabriel Bozan ne-a arătat posibilități frumoase. E o victorie pentru România, a doua în această gală, nu mai aștept decizia, adică sigur că o aștept, dar mă pronunț înainte de decizie, pentru că e o decizie ușoară pentru arbitrii aici. E a doua victorie pentru România, fără îndoială. Prima de o manieră clară adusă de acest Gabriel Bozan, o mașină de lovit, iată ce frumos, dă drumul la combinații. Se pare că Austria i-a aprit luptătorului nostru, care a fost tot timpul peste adversarul său. Sigur că așteptăm decizia înainte de a da legătura în studio pentru publicitate. Deocamdată revedem aceste lovituri frumoase care intră cu o ritmicitate extraordinară. Întâi croșeul de stânga, apoi directa de dreapta peste omorul adversarului. A suferit mult Yang Kunshan în această seară la Timișoara. Vor veni și alte gale mai bune pentru el, are până la urmă 13 victorii, dar aceasta va fi a șaptea înfrângere. Nu mă îndoiesc de acest lucru, va fi o decizie în unanimitate. Dar trebuie să o așteptăm, pentru că nu e așa. Astea sunt regulile. Chinezul vine cu pași greoi din colțul său. Decizia nu mă îndoiesc în unanimitate. În favoarea luptătorului din colțul roșu, Gabriel Bozan. Victorie frumoasă, victorie clară. Bozan, așadar, câștigă în fața lui Yang Kunshan la 74 de kilograme. Am ajuns la jumătatea acestei gale, ne mai așteaptă alte 5 lupte. Prima la categoria 71 de kilograme. Până atunci, publicitate. Vom